răspund la mult mai multe lucruri, chiar dacă poate nu se vede din exterior, am mai multă libertate în dans, fiindcă am mai mult timp. Am mai mult timp față de acum 2-3 ani. Acea secundă nu mai este aceeași secundă și se adună și parte de Adorno, se adună și parte de răspuns la leading, se adună parte de muzicalitate, se adună plăcere față de muzică și față de partener. Și simt clar mult mai multă conexiune cu partenerul de dans, fiindcă vine și de la tehnica fiecăruia. Când m-am dus prima dată la cursul lui de tango, aveam 2 picioare stânci, cum mulți dintre noi avem, și voiam să nu mai am 2 picioare stânci. Mi-a plăcut foarte mult prima lecție. Mi s-a părut că am făcut foarte multe lucruri într-o singură oră. Am dansat cu persoane diverse, lucruri diverse și m-au ieșit, nu știu, ganciuri, boleuri, lucruri care mi se păreau foarte dificile și am zis că o să mă țin. Am continuat și de-a lungul timpului am primit foarte multe oportunități. Ce pot să spun este că tot acest parcurs de tango, efectiv, mi-a schimbat macazul în viață. De la, nu știu, studentă la geofizică, am ajuns instructor de tango. Lucru șocant pentru foarte mulți cunoscuți ai mei. Nimeni nu a crezut că o să mă țin atât de mult timp. Nici eu n-am crezut că o să mă țin atât de mult timp. Pot spune că am început să am încredere în mine. Tango, clar, este un stil de viață și sunt multe principii în tango pe care le poți lua după și în viața personală. Mai ales ca follower, să fii mai feminină, să asculți, dar în același timp să-ți pui punctul de vedere într-un mod feminin și elegant, fără a te duce în partea masculină, care oricum este suficient de dezvoltată în viața de zi cu zi la femei în ziua de azi. Am putut cumva să mă deschid și să fie și o parte, să iasă și partea sensibilă la suprafață. La partea de estetică, în ceea ce privește mișcările pe care le fac, la tot ce înseamnă partea de, nu știu, educație fizică, ca să zic așa, fiindcă fac și alte activități care mă ajută în tango, de la mersul la sală, la stretching, exerciții de mobilitate, care sunt foarte importante pentru niște picioare și un spate longeviv. Chiar am simțit când la examenul de intermediar că sunt într-adevăr dansator de nivel intermediar. Și mi se pare foarte important să conștientizezi și tu la ce nivel ești. Mi-este mult mai ușor acum când văd ronda, știu exact cam fiecare persoană ce nivel are. Știu de la început cu ce lider mi-ar plăcea să dansez. Este mult mai ușor să-mi dau seama și să aleg partenerii de dans cu care cred că mă voi simți bine în dans. Și cumva de la îmi plăcea să dansez cu lideri care conduc cumva perfect, nu ai niciun moment în care nu ești sigură că trebuia să faci crossul respectiv sau orice altceva. Acum mi se pare că sunt mai deschisă spre lideri care îmi conduc lucruri interesante, fiindcă îmi oferă și mie anumite alegeri pe care pot să le fac în modul în care fac eu following și plus partea de muzicalitate care este mult mai amplă. Încrederea în mine este mult mai mare, dar în același timp consider că știu cât de multe lucruri mai am de învățat și de aprofundat. Dar mi se pare că am un echilibru între ce am fost, cum eram, ce pot acum și la ce ar trebui să lucrez pe viitor. Și asta mi se pare important, să ai această conștientizare. Sunt mult mai sigură pe pașii pe care îi fac și pe modul în care îi fac. Și cumva trec peste faptul că poate nu e tehnica perfectă, fiindcă nu e tehnica perfectă, clar.
E câteodată perfectă, dar de cele mai multe ori nu. Dar cumva pot să trec peste asta în timpul dansului și să mă bucur de dans, de muzică, de parteneri. Sunt mult mai atentă și îmi dau seama dacă e muzica bună, de ce e bună, de ce nu e bună. Pot alege mult mai ușor persoanele cu care să dansez, astfel încât tandele să fie unele, aș zice eu, foarte multe dintre ele memorabile. Calitatea primează față de cantitate, fiindcă, da, în câțiva ani vreau să dansez fiecare tandă din seară. Dar acum e mai important să am tanda potrivită cu persoana potrivită, în funcție de muzică, în funcție de cum mă simt,